până pline de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela, te fac să zâmbești. Mirabela, eu cred în povești. Și Zorela, hai să fim cumiți. Gogoniel, nu mă spăl pe dinți. Pe planeta Clounela, toți suntem aici. Cei mai buni amici pe planeta Clounela, cu toții cântăm. Pe planeta Clounela, mereu ne distrăm. La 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 la. Salutare și bine te-am regăsit! Sunt aici pentru că vreau să împărtăși cu voi bucuria pe care o avem noi, Planeta Clounela. De astăzi, noi mai avem 6 patroni care au decis să susțină proiectul Planeta Clounela. Iată de ce vreau să le mulțumesc personal! Lubov Donțier, Nata Eu, Otilia Izvoreanu, Corneliu Comendant, Babe Irina și Ana Smoleac. Vă mulțumim enorm de mult că ați decis să fiți patronii Clounela. Eu vă transmit pupici, îmbrățișări și mulțumim! Devino și tu patronul Clounela! Bine te-am regăsit și un salut! Te iubesc, te ador, te pup! Eu sunt aici prezentă pentru o nouă poveste cu Clounela. Povestea de astăzi ne va duce la un picnic imaginar. Acum imaginar, iar după poveste am o provocare pentru tine. Hai să dăm start poveștii chiar acum. Povestea, apropo, e despre un cuplu de șoricei foarte, foarte faimoși pe care sunt convinsă că îi cunoașteți. Hai să văd, știți voi o pereche de șoricei care sunt peste tot și cu siguranță ați privit cel puțin un desen animat cu ei. Ia să văd, la cine v-ați gândit? Șoricei faimoși, a? Este vorba de clubul lui Mickey Mouse și e vorba de Mickey și Minnie Mouse, da? Sunteți curioși să vedeți cum a fost picnicul lor? Atunci așezați-vă comod și haideți să vedem despre ce este povestea. Povestea se numește, apropo, Invitație la picnic. Minnie se trezi de vreme și deschise fereastra, lăsând aerul răcoros al dimineții să intre în cameră. Afară, păsărelele ciripeau voioase, iar soarele se ivea de după copaci. Ce zi frumoasă, zise Minnie Mouse. E o vreme perfectă pentru picnic, s-a gândit ea. Pregăti invitații pentru prietenii săi, apoi se așeză și făcu o listă cu tot ce îi trebuia pentru picnic. Și fiți atenți, lista, apropo, ați putea face notițe pentru voi, să aveți și voi o listă de picnic. De luat la picnic: față de masă, șervețele, farfurii, salate de fructe, limonadă, porumb fiert, hot dog, chifle, ketchup și muștar. Asta e tot ce a scris Minnie Mouse în lista ei pentru picnic. După ce termină lista, se pregăti să plece la cumpărături. Dar chiar înainte să iasă pe ușă, se întoarse. Of, ce uitucă sunt, zise ea. N-am luat nimic în care să pun toate bunătățile pentru picnic. Și cred că ar trebui să scot și fața de masă cea nouă, șervețelele și câteva farfurii, ca să nu fie nevoie să mă întorc după ele mai târziu. Minnie luă un coș de pe raftul cel mai de sus și făcu loc în el pentru fața de masă în carouri, șervețelele și farfuriile de picnic. Când ieși din clădirea clubului, Minnie zări florile frumos colorate în grădină.
O să fac un buchet pentru masa noastră de picnic!" exclamă ea. Înainte de a pleca la cumpărături, Mini hotărâi să pună florile într-un vas cu apă, să nu se ofilească. Zis și făcut, se întoarse la club, dar își lăsă coșul pentru picnic în grădină, pe iarbă. O clipă mai târziu, Daisy trecu pe acolo și văzu coșul lui Mini. Cred că Mini vrea să ne invite la picnic! Abia aștept!" a zis Daisy. A citit lista de cumpărături și hotărâ să facă ea salata de fructe pentru toți invitații. Luă coșul și se îndreptă spre tufele coafine de la capătul drumului. Nu după mult timp își umplu gentuța cu fructe mici și parfumate. Plecă în grabă în căutarea unui castron suficient de mare pentru salata ei de fructe și uită coșul lângă o tufă de afine. În același timp, Mini se întoarse în grădină și rămase mută de uimire. Coșul meu de picnic! Unde ar putea să fie? Unde e coșul meu de picnic?" a început să se întrebe Minnie Mouse. Se uită printre șirurile de narcise, verifică printre lalele, o luă înapoi pe drumul pe care se întoarse la club, dar... În zadar, coșul nu era nicăieri. Nu! S-a sfârșit cu picnicul meu!" Întristată, se trânti pe un scaun, până și florile îi se păreau acum mohorâite. În schimb, în bucătărie, Daisy găsi un castron suficient de mare. Perfect!" zise ea. Mai am loc să pun chiar și câteva bucăți de pepene!" A mers în mica bostănărie din spatele clubului, unde creșteau 6 pepeni zemoși. Daisy îi cercetă cu privirea și decise să ia unul verde, de mărime mijlocie. În timp ce Daisy amesteca fructele în salată, Donald trecu pe drumul mărginit de tufișurile de afine. Mergând agale, zări un coș și se uită să vadă ce era în el. Așa deci, cineva pune la cale un picnic și vrea să aducă limonadă. Mă dau un vânt după limonadă, a zis Donald. Și a hotărât să facă el însuși băutura. Luând coșul cu el, o porni cu pas grăbit spre oraș ca să cumpere ingredientele necesare. Și puteți face și voi notițe care sunt ingredientele necesare pentru o limonadă. Daisy tocmai termina de amestecat afinele și cubulețele de pepene în castron. Nu mai trebuie decât ceva de culoare galbenă, spuse ea, și salata va fi perfectă! Își aduse aminte că văzuse în bucătărie un ananas. Dar înainte să plece, se uită în jur după coșul lui Mini. Oh, nu! Unde l-am lăsat oare? Unde a lăsat Daisy coșul ei? Adică nu al ei, dar coșul lui Minnie Mouse. Unde l-a lăsat? Lângă o tufă cu afine. Da. Încercă să-și amintească unde l-a văzuse ultima oară. La tufa de afine! Strigă Daisy, ieșind în fugă din club. Ajunsă în grădină, se uită pe sub tufă, apoi în jurul ei, ba chiar și în spatele tufei. Dar nu văzu nici urmă de coș. Evident că nu era coșul acolo, pentru că coșul acum era la cine? La Donald. Cred că nu mai rămâne decât să fac salată de fructe pentru toată lumea, zise ea, un pic tristă pentru că nu mai găsea coșul. În timpul acesta, Donald abia aștepta să prepare limonada lui specială. Ajunse la magazin cu coșul și cu lista în mână. Să vedem! Spuse el. O să cumpăr niște zahăr și un borcan de compot de cireșe. Și am nevoie de 6 lămâi și de ingredientul meu secret, o lămâie verde. Se uită la cutia cu lămâi. Toate arătau la fel de coapte și de parfumate, dar una părea totuși mai mare și mai zemoasă. Donald se întinse să o ia, dar imediat după aceea toate lămâile din grămadă
se rostogoliră pe podea. Rușinat, rățoiul se grăbi să plătească și să iasă din magazin, lăsând coșul lui Minnie Mouse unde? Acolo, în magazin. Acum Donald o porni înapoi spre clădirea clubului. Donald taie fiecare lămâie, inclusiv și pe cea verde, în jumătăți și le puse pe toate în storcătorul de fructe. Apoi vârâ câte un pai prin fiecare cireașă și adăugă în sucul de lămâie puțină zeamă din compot. Măsură cantitatea corectă de zahăr, turnă apă în carafă, apoi sucul și niște gheață și amestecă totul. În dimineața aceea, Goofy ieși la plimbare în oraș cu motănelul lui, domnul Pettibone. În magazinul de legume și fructe găsi ce? Exact! Coșul lui Minnie și înăuntru o invitație la picnic adresată lui. După câte mi se pare mie, cineva trebuie să aducă niște porumb fiert, spuse el văzând lista de cumpărături. Fără să mai stea pe gânduri, o porni iute spre câmpul de porumb, luând și coșul cu el. Porumbul crescuse înalt sub razele soarelui fierbinte de vară. Ia te uită la știuleții ăia, lingându-se pe bot. Oare câți ar trebui să iau? Se întrebă el cu voce tare. Păi, hai să numărăm. Pluto nu mănâncă porumb, așa că pe el nu-l pun la socoteală. Minnie o să vrea unul. Faceți și voi calcule, da? Punem 1. Daisy la fel vrea 1. Asta face 2. Donald o să mănânce probabil 2, se gândi Goofy. Avem deja câte? Câți porumbi? Mickey o să vrea și el 1. Avem deja 5, bravo. Iar eu o să mănânc 5. Deci avem 5 și încă 5. În total trebuie să culeg, câți porumbi copii? Câți? 10! Bravo! În total trebuie să culeg 10 știuleți, s-a gândit Goofy. Când termină de cules, Goofy se grăbi așa de tare să se întoarcă la club și să fiarbă porumbul ca să fie pregătit pentru picnic, încât nu-și dădu seama că uitase coșul în lan. Deci de data asta deja Goofy l-a uitat. Ai, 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 oare când ajunge coșul la Minnie Mouse? Între timp, Donald se dusese în grădină să culeagă câteva frunze de mentă pentru limonadă. La un moment dat se gândi că n-ar fi o idee rea să pună carafa în coșul lui Minnie Mouse. Dar unde era coșul lui Minnie Mouse? A fost uitat în magazin, a fost luat de acolo de Goofy și acum stă în lanul cu porumb. Privi în jur, dar coșul nu era. Oh, unde e coșul? A început să se întrebe Donald. Oare l-am lăsat la magazin? Da, da, Donald, l-ai lăsat la magazin! Fugi înapoi la magazin, se uită pe sub tejghea, apoi în spatele grămezii de lămâi proaspăt aranjate. Ah, ce mă fac! Șopti el pentru sine când își dădu seama că nu mai găsea coșul. Se strecură afară și o luă înapoi spre club. În vremea asta însă, Mickey și Pluto ieșiră la plimbare cu mașina. Lui Pluto îi plăcea la nebunie să alerge prin lanul de porumb, așa că Mickey trase mașina la marginea drumului, ca să-l lase să se dezmorțească puțin. Ia te uită, zise el când zări coșul uitat de gufe, e coșul lui Minnie! Apoi văzu lista și invitațiile dinăuntru, așa că hotărâ să facă ultimile cumpărături și apoi să meargă direct la club. Da? Să vedem, e destul de interesant deja, așa e. Întors în bucătăria clubului, Goofy puse porumbul în apa care clocotea, apoi presără deasupra un strop de zahăr și un praf de sare. Cred că o să pun farfuria asta cu porumb în coșul lui Minnie, zise el când totul fu gata. Dar atunci își dădu seama că lăsase coșul unde?
În lan! Exact! Ieși în fugă pe ușă, luând-o drept către câmp. Ajuns acolo, se uită în sus, se uită în jos, se uită în lan, dar... în zadar! Nu-mi vine să cred că am pierdut coșul lui Minnie. Și o luă încet spre club, cu urechile ploștite. La magazin, Mickey puse pe tejghea hot dogii, chiflele, ketchupul și muștarul. Ei, cam asta-i tot, Pluto, spuse el și aruncă o privire către ceas. Vai, e aproape ora prânzului! Hai să mergem mai repede la club, a zis Mickey. Veni vremea prânzului, dar lui Minnie nu era foame deloc, pentru că era tristă. Data viitoare, când mai pregătesc un picnic, o să am grijă să nu mai pierd invitațiile și coșul, se gândi și era, cum spuneam, trist pe Minnie Mouse. Se gândi apoi să facă o plimbare. O să îmi închipui că stau la picnic cu prietenii mei, spuse ea. Și își luă și florele ca să nu-i fie de tot trist. Aproape în aceeași clipă, Daisy se hotărâ să ia castronul cu salată de fructe și să-l ducă la masa de picnic. Donald își aminti că picnicul fusese programat pentru ora 12, așa că luă carafa cu limonadă și ieși și el din casă. Limonada mea specială este ingredientul principal al oricărui picnic, a spus Donald. Goofy hotărâ să ducă și el farfuria cu porumb pe terenul de joacă. Auleu, sper tare că picnicul nu s-a terminat încă, a zis el pe drum. Pentru că altfel mă tem că va trebui să mănânc tot porumbul ăsta singur. Spuse el și zâmbi. Se pare că am ajuns la țanc, a zis Mickey lui Pluto, în timp ce se apropiau de terenul de joacă. Minnie, sper că nu am întârziat prea tare, a spus el, adică Mickey, când a ajuns lângă prietenii lui. Ceilalți nu mai pierdură timpul și puseră masa. Minnie rămase fără grai. Am pierdut coșul și toate invitațiile în grădină azi dimineață, așa că am crezut că picnicul meu e compromis. Îngăimăia în cele din urmă. Îmi pare rău, spuse Daisy. Eu am găsit coșul tău în grădină și m-am hotărât să fac o salată de fructe ca să te ajut. Dar pe urmă l-am uitat și eu lângă tufa de afine. Păi, de fapt eu am văzut coșul lângă tufa de afine, continuă Donald. Și am zis să fac eu limonada, dar că pe urmă am lăsat din greșeală coșul la magazin. Și povestește istorioara Donald. Iar eu l-am găsit, zise Goofy, și am hotărât să fierb porumbul, dar din grabă am uitat coșul în lan. Iar eu și Pluto l-am găsit acolo, încheie Mickey, și am cumpărat noi restul. Sunteți cei mai buni prieteni, exclamă Minnie fericită. Și ăsta e cel mai grozav picnic la care am fost vreodată, a spus Minnie Mouse, zâmbind și fiind din nou veselă alături de prietenii ei la un picnic. Acum, vă ziceam de la început, am pentru voi așa o provocare. Da, suntem acasă în izolare și nu putem ieși afară să ne distrăm, să ne jucăm și să facem un picnic, dar am putea să-l facem acasă. Ce trebuie să faceți? Pregătiți o față de masă, farfurii și ceva de gustat. Ați putea pune acolo biscuiți sau niște fructe uscate, niște alune, faceți un ceai, faceți ceva împreună cu mami și așternuți fața de masă și faceți un picnic. Un picnic la voi acasă. Iar să faceți fotografii și neapărat să ne le expediați nouă. Eu, Claudela, o să privesc fiecare fotografie și o să mă bucur pentru timpul pe care îl aveți voi împreună cu mami și cu familia acasă. Înainte de a pleca, am să mă bucur să distribui acest video și prietenilor tăi și, desigur, să te abonezi ca să fii la curent când apare următoarea poveste. Eu, Claunela, te pup, te îmbrățișez și la revedere și un salut! Te iubesc, te ador, te pup! Pa, pa! Îți mulțumim pentru vizionare și te invităm în continuare pe platforma
Patreon. Devino patronul Clownela. Ce înseamnă să fii patronul Clownela? Presupune o contribuție de minim 3 dolari pe care o poți face lunar sau o plată unică pentru a susține proiectul Teatrul Planeta Clownela și trupa Planeta Clownela. Îți mulțumim și te așteptăm cu mare drag! Sunt aici pentru că vreau să împărtășesc cu voi bucuria pe care o avem noi, Planeta Clownela. De astăzi, noi mai avem 6 patroni care au decis să susțină proiectul Planeta Clownela. Iată de ce vreau să le mulțumesc personal: Lyubov Dontier, Nata Eu, Otilia Izvoreanu, Corneliu Comendant, Babe Irina și Ana Smoleac. Vă mulțumim enorm de mult că ați decis să fiți patronii Clownela. Eu vă transmit pupici, îmbrățișări și mulțumim! Devino și tu patronul Clownela! Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. De cu zor și până noapte, voi doar pentru noi lucrați, să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu îl cumpărați. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm.